Exact așa cum spune și titlul, Top 10 ATV-uri. Să începem. Pe locul 10 avem ATV-urile chinezești. S-au făcute pe vapor, cum am mai auzit pe aici pe acolo. Sunt aduse în țară pe banda rulantă și sunt cumpărate în prostie, chiar dacă nu se împacă deloc cu fiabilitatea. Când nu dispuneți de bani mulți și vreți să faceți un puști sau un începător în lumea off-road fericit, cumpărați un astfel de ATV. Cu siguranță nu va rezista foarte mult partea de mecanică, dar reparațiile sunt ieftine și cu siguranță vă fac să zâmbiți atunci când vă dați cu ele. În general, răcirea este pe aer, iar motoarele nu sunt puternice, adică nu vă vor scoate din situații dificile. Prima mea mașinărie de off-road a fost un ATV din acesta. L-am primit cadou de la părinții mei și vă pot spune că se strica foarte des, dar și când pornea nu puteam șterge zâmbetul de pe buze. Recomand! Pe locul 9 avem Linhai Dragonfly 300. ATV-ul ăsta este exact ca o libelulă, nu trăiește prea mult. De-aia cred că au pus și numele ăsta. Nu se împacă prea bine cu fiabilitatea, dar este un ATV des întâlnit la noi în țară, deoarece este perfect pentru plimbări și relaxare. Nu oferă o putere care să vă scoată din situații dificile și nu este expert în urcarea dealurilor. Are și frazi mai mari și mai puternici, dar acesta este un model foarte iubit deoarece este distractiv. Piesele sunt ieftine și le găsiți rapid, iar reparațiile sunt ieftine. Îl întâlniți des la grătare. Acolo este în elementul lui, deoarece este cel mai bun când vine vorba de cărat mici și bere. Puteți căra cu el și lansetele atunci când vreți să mergeți la pescuit. Pe locul 8, CF Moto Seaforce 450L. Este cel mai întâlnit ATV din Europa. Cei de la CF Moto au dat lovitura. Au reușit să facă un ATV ieftin, cu o fiabilitate destul de ok și performanțe neașteptate la acest preț redus. Este un ATV echilibrat și evoluția lui este una foarte rapidă. Îl întâlnim foarte des la munte. Cu siguranță este varianta cea mai bună pentru cei care pun la dispoziție ATV-uri de închiriat. Atunci când vreți să vă dați cu ATV-ul la munte și mergeți să închiriați unul, o să vedeți că acest model de ATV îl întâlniți foarte des. Este prietenos cu începătorii și oferă cu siguranță doza de distracție de care aveți nevoie. Pe locul 7, Honda Fortrax Ranger 4x4. Un ATV mai rar întâlnit pe la noi, dar cu siguranță unul foarte bun. Când vine vorba de fiabilitate, Honda e un monstru. Are un motor micuț care își face treaba foarte bine, este foarte bine închegat și atunci când vă dați cu el, vă dă o senzație de premium. Nu este conceput pentru situații dificile, dar reușește să facă o introducere frumoasă a ATV-urilor care urmează în acest top. Adică o introducere în lumea ATV-urilor cu performanțe ridicate. Pe locul 6 avem Yamaha Grizzly 700. Este un ATV foarte performant și m-am gândit serios să-l pun pe locul 1, deoarece oferă calitate și performanță la un preț redus. Este un ATV măricel, dar care este ușor de manevrat. Arată foarte bine, are o putere mare și vă scoate din situații dificile. Este o combinație între sport și utilitar și este foarte distractiv în zonele de trail. Încă un mare plus, este foarte confortabil la drum lung. Pe locul 5, Can-Am Renegade 1000 XMR. Este un ATV care dezvoltă multă putere, fiabilitatea este incredibilă, dar astea vin automat cu un preț piperat. Este unul dintre cele mai populare ATV-uri atunci când vine vorba de noroi adânci. Se poate scufunda până la ghidon în noroi și ce e și mai mișto e că poate să și iasă. Are un design foarte agresiv și în România este printre cele mai iubite ATV-uri. Pe locul 4 avem Yamaha IFZ 450R. Este cel mai bun quad de curse și a dovedit-o în nenumărate rânduri. Îl întâlnim des pe circuitele de motocross și la cursa GNCC. La noi în țară este mai mult cumpărat pentru agrement și mai puțin pentru curse. Este un ATV special făcut pentru iubitorii de viteză și adrenalină, dar nu este făcut pentru noroi adânci și în niciun caz atunci când vine vorba de cărat ceva, adică pentru utilitate. Pe locul 3, Polaris Scrambler XP1000S. Cei de la Polaris s-au gândit să scoată cel mai bun ATV pentru zona de trail și le-a ieșit. Este un ATV foarte agresiv, cu putere foarte mare și este iubit de ATV-iștii care preferă să se dea cu viteză și să trăiască la maxim. Are o stabilitate foarte bună, iar suspensia este cel mai bun atu al lui. Pentru o asemenea mașinărie cu performanțe atât de bune, vă dați seama că și prețul este foarte ridicat. Pe locul 2 avem Outlander 1000 XMR. Nu știu de ce au spus ăștia ATV. Mie mi se pare că seamănă mai mult cu un tank. Stă afundat în noroi până la ghidon, iese din orice situație și are o putere extraordinară. Este cel mai bun ATV utilitar fără îndoială. Poate căra o grămadă de lucruri, poate să tragă remorci sau rulote fără probleme. Dacă vă rămâne tractorul împotmolit,
îl scoateți cu un Outlander. Și câștigătorul acestui top este Yamaha Raptor 700. Este cel mai popular și cel mai iubit ATV din lume. Familia Raptor este foarte mare, dar acest model este cel care este cel mai mult în evidență. Îl întâlnim de foarte multe ori pe stradă deoarece este iubit de cei care iubesc tuningul. În general, în varianta de stradă îl găsim cu roți special făcute pentru asfalt și cu motor schimbat sau îmbunătățit. Se pot face multe acrobații cu el și este foarte bun când vine vorba de curse de stradă. Se descurcă extraordinar de bine pe traseele de trail și este ATV-ul favorit atunci când vreți să vă dați în deșert pe dunele de nisip. Deoarece se descurcă excelent în mai multe zone și este iubit de mai multe tipuri de oameni, asta îl face să fie cel mai bine văzut ATV din lume. Băi, cam asta am avut de spus. Dacă nu v-ați abonat, abonați-vă, e gratis și mă ajutați și pe mine enorm de mult. Și să ne vedem cu bine până data viitoare. Vă salut! Pa!